mai departe, vă rog. Avem imagini needitate de scandalul de care vă vorbeam mai devreme, de la Comisia Juridică pe legea lustrației. Da. Mai departe, vă rog. Needitate, ne-au parvenit acum câteva secunde. Au ieșit toți minerii în stradă la anul 1981, nu a vrut să spună absolut nimeni nimic despre ce s-a întâmplat la motul 1981. Oamenii au ieșit din cauza foametei, ne-a scos foametea în afară, nu ne-a scos nimeni nimic, decât foamea, au introdus cartelele de pâine în anul 1981 și nouă la mineri nu ne-a dat nici măcar un grăunte să mâncăm în magazine și eu în magazine goale. Cerem să se facă dreptate. Să fie în sensul ca toți comuniștii care ne-au prăpădit de la copii până la strămoși să fie pedepsiți pentru ce au făcut. Nu cer nimica. Să se facă dreptate, să nu mai intre în instituția statului. Securiștii să ne lase să plece dracului, să merge Dumnezeu. Păi fac asta, dar am văzut că nu mai dă drumul la lege, la procurori. Pe procurori vrea să-i scoată din circuit, vă rog, din inimă. Toți au fost vinovați. Că e procuror, că a fost securist, că a fost milițian. Frații mei care au făcut prăpăd în țara asta, trebuie să plătească mânca păstrând. Poate să fie orice pe fața mântului. Eu nu doresc nimic din sufletul meu, că sunt un om amărât, sunt un copil de țăran. Nu, tata n-a fost intelectual. Tata mea m-a învățat, numai de bine m-a învățat. Și vă rog din inimă, asta doresc la țara asta. Cei care ne conduc, cei care vor vrea bine poporului, să facă o lege adevărată pentru noi, pentru că nu mai suportăm. Indiferent că sunt democrați, că sunt liberali, că sunt țărăniști. Nu mă interesează să pune legea așa cum ar trebui să fie la un popor civilizat. Ce să se discute dacă nu, eu vă zic cu ochii mei, că unii ridică mâna în sus și unul o lasă în jos. Ce să voteze dacă a rămas tot acolo? Au vrut decât să-l omoare pe Ceaușescu și fosta securitate era loc. Ce treacă au făcut? N-au făcut nimic. Iertați-mă, Soare Constantin mă numesc. Fost deținut politic cu greva minorilor la motul în anul 1981. Nu s-a spus nimic despre acea grevă. Pentru că toți comandanții noștri, toți directorii noștri la mine respective, au fost foști securiști. Au fost foști securiști. Am făcut 6 ani și 4 luni. Vă rog, asta îmi doresc. Eu nu vreau decât dreptate să fac. Au trecut 22 de ani. După 22 de ani mă așteptam și eu să se întâmple o minune. Nu s-a întâmplat nimic. Din contră, s-au ridicat tot ei peste. Au devastat uzine. Au devastat tot toată țara asta. Mai până când, frate? Până când? M-am așezat să văd și eu lucrurile cum stau. Am vrut să asist și vine toarșudorul Mărieș. Eu spui toarșudorul Mărieș să fac. Nu face nimic. De când ne învârte, de ne-am învârtit, de ne-am dat atacul. O lege trebuie să iese adevărată. Păi m-am așezat pentru că nu mai pot. Vă rog, m-am așezat pentru că nu mai pot. Sunt la saturație, am 55 de ani, fac pe martie și nu mai pot, nu mai pot. Eu strig pe fiecare zi, pe fiecare și noaptea, să-mi strig criminalii.